Muntean Alex. Așa scrie acolo? Da. Ia să văd. Ia să văd. La mulți ani, Alex. Da, și ce sunt ăștia? Păi... Ți-a crescut o aluniță? Un dinozaur, un iacet, un diplodocus și cu un cățel. Hai, spune lui Emma să vină și acasă. A, te-am prins în film. În film nu-i problema, nu? La Hollywood. Da, cine știe ce... Cine știe să facă? Cine știe, cine știe, cine știe, cine știe, cine știe, cine știe, cine știe. Uite, am scos și eu unul aici, dar am zis să vină Emma. Cine știe. Hai băi, nu mai băgăteți. Hai Emma, ce faci? Și un cuțit să aduci. Adu și un cuțit și spatulă de pentru tot. Spatula asta. Hai. Păi sunt în alea suspendate acolo în spate, spatulele astea. Hai. Ia, Mițu, dacă tu nu servești așa, filmează. Super, ia. Vale, grazie, uite așa. Stai, uite aici. Uite, o brichetă, mama. Așa e. S-a umerit afară. Să filmezi și eu sunt filmul ăsta. Nu! Smucit. Ia una în mână, mama. Și aprinde o și până aprinde. Vrea să părătări. Pui părlit, știi? Da, dar de la ce? De la părălit. Ca să nu zici porc, da? Ai, mama. Dar nu de la... Puiul meu, cumpără. E plinit Păi da, dar nu-i puiul meu? Nu m-am părlit pe mână, numai chivetul miroase. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, tot, mulți ani trăiască, dar cine să trăiască, Alex, la mulți ani, Alex să trăiască, Alex să trăiască, la mulți ani. Hai, suflă! Suflă, mami! Tot deodată! Bravo! Trebuia prins odată, sau știți prea repede. Da, acum. Nu s-a prins încă o dată. Nu? Alex, Gata. de nu știu câte ore. A, da? Serios? Acum, mami! Mai pune dacă i-ai mai dat. Eu Nu are nimic. Se topește! Nu mai se topește, gata. Dar vrei să-ți mai aprind o dată să mai sufli? Da! Și cântăm acum Bona Feită, Alex! Bună feită, Alex! Bună feită, bună feită, bună feită, Alex! Ura! Imediat, mami. Happy birthday. Hai, Și în chineză și în india. Bravo! Happy birthday, Mario! Happy birthday to you! Ia, lingi lumânările acum. Happy birthday, dear Alex! Happy birthday to you! Stai, băi, nu Acum ai după 4 ani, dar bea acum. Acum am împlinit. Un cuțit, da? Da, uite, avem paleta. Ai spatula, uite, Mihaela. Și cu spatulată în el? Da, uite, poți să și tai. Da, poți să-și mănânci. Poți să, da. Și te lupți cu ea. Faci multe. Cu ea, uite așa! Ia! Ia! Să-ți ștergă ăștia, Dinozaurii? Asta astea? creaturile preistorice. Vedem cum în spate. Plac lumânărelele, știi cum cred că? Foarte interesant. Eu Spate nici nu cu știu. totul așa. Păi de asta și vreau, mami, să scot. După aia împărțim. E tăiată ea în felul ei. Uite, vezi? S-o tăia bine. Așa, ăsta e fructe. Domnul Da? mai târziu. Mai târziu? Cum vrei? Și tu? Nu vorbești cu regizorul. Eu nu exist. S-a îmbulit
Pourquoi tu nu există? Pentru că sunt regizor. The man behind the camera. Mă rog, ăla e cameramanul, dar... Păi ești cameraman. Ce zici, tati? Ca la din... Mai e aici. Păi este în Celălalt din Bradai, mă. Că se ție în autobuz, ai un cameraman. Ah, da, da, da. Și acolo. Era foarte timid, că nu știa ce să zic. Și când Eu, s-a Alex, întâlnit cred cu că aia de aici, că nu la știu școala dacă aia, mănâncă în Da, uite că ca să... E cadoul meu, nu iau tău. E Alex. geamun. Și la mine e prea mult alcool, să știți. Mănâncă acolo. Nu pot tot, să știi, nu pot. Și Eu acum se spun închide? așa din prietenie.